răi cer pe voi scorniți. Le răi cer pe muntelui, e piarea quadrului, le răi cu tareș voinic. Le răi bun călgărănește, bun călșun ogarul, le răi șun vânașoi mel. Le răi șoi de dimineață, la vânață measă, le răi vână nu găsea. Le răi înapoi se înturnară peste noi cordară, le răi ce ne mai gonear. Le răi pe negrești părloage, pe la ușa noastră, le răi pe la ușa voastră. Le răi lenățai frumoasă, roagă-mi se roagă, le răi de taica de mai. Le răi drumul ca să-i deară, drumul până afară, le răi ca să-l văd și eu. Le răi pe acel voinicelă, ce calâncă-lică, le răi și ce haine îmbrac. Le răi și ce arme cinge și de mea plăceară, le răi multă vetăcear. Le răi de nu mi-o plăceară, limba ei grăiară, le răi voinice, voinici. Le răi nu-ți mai bate murgă, nu-ți mai trude trupul, le răi pentru ochii zvei. Le răi negre ca așa-i tăie, negre mângăioșe,